Ucrainenii au lansat mai multe rachete HIMARS și Storm Shadow asupra infrastructurii din Crimea, dintre care, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, 3 rachete au trecut de apărarea antiaeriană rusească, lovind 2 poduri vitale pentru aprovizionările rusești ale primelor linii. De aici vine și nervozitatea autoproclamatului șef al Hersonului, care amenință România cu distrugerea podului de la Galați. Tovarășe, fii serios, nu s-a inventat încă racheta rusească care să treacă de bateriile Patriot. Ziua 485 a războiului din Ucraina, statul major ucrainean a raportat că forțele de apărare ale Ucrainei continuă să desfășoare operațiunea contraofensivă în cele 3 direcții, lucru care a provocat Rusiei următoarele pierderi, așa cum se pot vedea în partea dreaptă a ecranului. Forțele ucrainene intensifică eforturile de a lovi liniile de comunicație terestre rusești în sudul Ucrainei, iar primarul ucrainean al Melitopolului, Ivan Fedorov, a raportat despre exploziile din Melitopol și Yakimivka din regiunea Zaporojie și Chonhar din Crimea pe 22 iunie. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au efectuat o lovitură Storm Shadow pe podul Chonhar, de-a lungul autostrăzii E105. Acest pod leagă regiunea Herson ocupată de ruși și Crimea. Unele surse rusești au susținut că forțele ucrainene au lovit și un pod peste lacul Sivaș, iar forțele ucrainene ar putea să-și intensifice eforturile de a lovi zonele din spatele și zonele vulnerabile de-a lungul liniilor de comunicație terestre pentru a perturba rutele de aprovizionare rusești. Indignarea larg răspândită a bloggerilor militari ruși și îngrijorarea cu privire la lovitură ar putea indica faptul că forțele rusești ar putea fi din ce în ce mai preocupate de capacitatea lor de a asigura liniile de aprovizionare în sudul Ucrainei. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a recunoscut că partenerii occidentali au așteptări diferite față de contraofensiva Ucrainei și a declarat că forțele ucrainene vor efectua în continuare operațiuni așa cum consideră Ucraina de cuviință, independent de presiunea unei alte țări. CNN a raportat pe 22 iunie că înalți oficiali americani și alți oficiali occidentali au declarat că contraofensiva ucraineană până acum nu a fost la înălțimea așteptărilor, dar oficialii au recunoscut că contraofensiva este încă în fazele incipiente și că statele occidentale rămân în speranța că forțele ucrainene vor avea câștiguri semnificative. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că ritmul lent al actualelor operațiuni de contraofensivă ucraineană nu este emblematic. Forțele ucrainene stabilesc probabil condiții pentru un viitor efort de contraofensivă principal, care va dura timp pentru a fi condus. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în cel puțin 3 sectoare ale frontului și au înregistrat câștiguri semnificative pe 22 iunie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive în zona Kremina, din regiunea Luhansk, în vestul regiunii Zaporojie și la granița administrativă între regiunile Zaporojie și Donetsk. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a raportat că forțele ucrainene din zona Kremina au obținut succese parțiale și s-au consolidat în noi poziții. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, capitanul Valeri Șerșen, a raportat că forțele ucrainene au avansat cu până la 1 kilometru în vestul regiunii Zaporojie și la granița administrativă dintre regiunile Zaporojie și Donetsk. Șerșen a adăugat că aceste progrese ucrainene au fost măsuri tactice menite să îmbunătățească pozițiile ucrainene de-a lungul întregului front. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ucrainene au desfășurat și operațiuni ofensive fără succes de-a lungul frontului orașului Avdiivka Donetsk, iar primul ministru ucrainean Denis Mihal a declarat pe 21 iunie că forțele ucrainene au eliberat 8 așezări și peste 113 km² de teritoriu de când au început operațiunile de contraofensivă pe 4 iunie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 22 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.